Völkerstreit oder Hass untereinander. Er wird gepflegt von ganz bestimmten Interessenten. Es ist eine kleine Conducătorul de ordin suprem, ostași, ordon, treceți cruzul. Еще одна причина. Так как люди стали жить у нас лучше, чем в старое время. Să nu înfrumusețim, să dăm realitatea, să găsim, nu mentina, nu putrigaiul din pădure, și să găsim copacii tineri, să găsim tot ceea ce este bun. Putem, în constructorii socialismului, poporul care tinerii care